Aș dori în această dimineață să ne oprim atenția asupra predicii Domnului Hristos de pe Muntele Fericirilor. Și anume atunci când Domnul Hristos a vorbit ucenicilor săi despre a doua sa revenire pe pământ, unde Domnul Hristos a enumerat unele semne și evenimente care urmau să se întâmple în apropierea venirii sale și, de asemenea, Domnul Hristos le-a dat ucenicilor săi o poruncă și le-a spus astfel. Și această poruncă o găsim în Matei, la capitolul 25, cu versetul 13, unde Domnul ne spune și ne îndeamnă: vegheați, dar că nu știți ziua, nici ceasul în care va veni Fiul omului. Și vedem în acest lucru că noi trebuie să veghem și să fim gata. După cum și numele ne spune de așteptător ai revenirii Domnului Iisus Hristos, noi trebuie să așteptăm lucrul acesta. Și așteptarea aceasta nu trebuie să fie leneșă și inactivă. Nu trebuie să pierdem acest timp care Domnul ni l-a dat și care ne-a lăsat să așteptăm. Noi trebuie să lucrăm cu zel și cu săruință. Aceasta este lecția pe care Domnul vrea să o învățăm din parabola talanților. Această parabolă o găsim la Matei, capitolul 25, începând cu versetele 14. Și dacă doriți să deschideți împreună cu mine, unde Domnul ne spune că Împărăția Cerurilor se va asemăna cu un om care, când era să plece într-o altă țară, a chemat pe robii săi și le-a încredințat avuția sa. Unuia i-a dat 5 talanți, altuia 2 și altuia 1. Fiecare după puterea lui și a plecat. Să ne oprim puțin aici și să reluăm. Și spune că un stăpân care avea o mare avere a plecat din țară. Acest stăpân reprezintă, după cum știm, pe Domnul nostru Iisus Hristos. Și Domnul a ilustrat această parabolă când era aproape ca El să se înalțe la cerul, să plece de pe acest pământ. Și le-a lăsat avuția sa slujitorilor săi. Slujitorii săi reprezentând ucenicii săi, reprezentându-ne pe noi. După cum știm cu toții, în vechime, robii erau cumpărați de către stăpâni cu un anumit preț. Robii deveneau proprietatea stăpânului. Nu erau luați pe degeaba, luați pe un lucru de nimic. La fel, Dumnezeu Tatăl ne-a răscumpărat și pe noi din mâna stăpânului acestei lumi de păcat și a trimis pe Fiul Său și s-a îndurat de noi ca să ne salveze. Noi nu suntem mai noștri. Noi nu am fost cumpărați cu un oarecare preț. Noi am fost cumpărați cu sângele Domnului nostru Iisus Hristos. Nu cu argint și cu aur, cum erau cumpărați robii din vechime. Și noi nu mai trăim acum pentru noi. Noi trăim pentru Cel ce a murit pentru noi și Cel care a înviat. Urmașii Domnului Hristos au fost răscumpărați pentru slujire. Deci și noi, de asemenea, suntem datori să îi slujim Domnului și aceasta este misiunea noastră pe acest pământ. Domnul Hristos a prezentat lumii această mare lucrare și Domnul Hristos cere de la noi acest lucru. Domnul Hristos cere de la noi ca să trăim pentru slujire, să trăim pentru a duce la îndeplinire planul Său de mântuire. Slujitorilor Săi, Domnul Hristos le încredințează avuția sa, care trebuie pusă la schimbător pentru El. Domnul dă fiecărui om o lucrare pe acest pământ. Fiecare dintre noi are locul său în marele plan al lui Dumnezeu. După cum cu toții știm, fiecare dintre noi avem în ceruri un loc în împărăția sa, însă pentru a ajunge acolo, noi trebuie să ne ducem la îndeplinire lucrarea noastră pe acest pământ. Și cu siguranță fiecare dintre noi pe acest pământ avem un loc unde trebuie să lucrăm pentru Dumnezeu. Domnul Hristos ne-a lăsat și nu ne-a lăsat la întâmplare. A planificat viața noastră pas cu pas
și unde trebuie să mergem și ce trebuie să facem pentru a duce lucrarea sa. Dacă citim în continuare, de la versetul 16, Domnul ne spune că îndată cel ce primise cei 5 talanți s-a dus, i-a pus la negoț și a câștigat cu ei alți 5 talanți. Tot așa, cel ce primise cei 2 talanți a câștigat și el alți 2 cu el. Interesant este un lucru, că acești 2 slujitori, cât cel care primise cei 5 talanți, cât și cel care primise 2 talanți, Domnul ne spune că îndată au mers și i-au pus la schimbători. Și interesant este faptul că acești slujitori au venit înapoi cu același număr de talanți pe care Domnul li l-a dat, respectiv 5 și 2 talanți. Avem de învățat de aici un lucru foarte important, și anume că Domnul Hristos nu cere de la noi mai mult decât El ne dă. Domnul Hristos dorește ca noi să aducem și să îi aducem în schimb atât cât El ne-a dat. Domnul Hristos nu va cere ca noi să facem eforturi supranaturale și să îi dăm în schimb mai mult decât El ne-a dat. Domnul Hristos nu ne va cere ca să venim în casa sa de închinare și la serviciile divine să cântăm ca orice mare tenor, Pavarotti sau oricare. Nu ne va cere lucrul acesta. Dumnezeu ne va cere ca noi să cântăm și să îi slujim cu vocea noastră și cu corzurile noastre vocale pe care El ni le-a dat din toată inima. Dumnezeu ne cere ca să slujim din toată inima atât cât El ne-a dat. Întrebarea care trebuie să ne frământe nu este aceea cât ne-a dat, ci cum facem ca noi să punem la schimbător ceea ce El ne-a dat. Cultura și creșterea tuturor puterilor este prima noastră datorie față de Dumnezeu și față de semenii noștri. Mărturisim a avea credință în Hristos și a fi copiii Săi, noi trebuie să lucrăm pentru El. Noi ne legăm a deveni în totul mai bun și astfel trebuie să cultivăm până în cel mai înalt grad al perfecțiunii orice facultate pe care El ne-a dat-o pentru numele și slujirea Sa. Domnul Hristos are o mare lucrare de făcut și El, Domnul Hristos, ne spune că va da răsplata Sa celor care va îndeplini această lucrare cu sârguință și cu credincioșie. Domnul Hristos a venit în lume pentru a ne da un exemplu despre felul în care trebuie să lucrăm și cum să ne raportăm la lucrarea Sa. Domnul Hristos cere de la noi să studiem și să descoperim cum am putea face această lucrare și cum să ne dedicăm mai mult cu cinste și cu totul lucrării Sale. Însă Domnul Hristos ne-a asigurat că acest lucru nu este ușor. Un caracter nobil și cizelat nu se poate moșteni. Nici nu-l putem câștiga din întâmplare. Un caracter nobil se câștigă prin eforturi personale și prin meritele Duhului Sfânt. Domnul Hristos ne dă talentele și puterile mentale, însă noi suntem datori ca să ne formăm caracterul. Și caracterul nostru nu se formează ușor, ci se formează printr-o luptă crâncenă cu euul nostru și cu propria noastră fire pământească. Aceasta este o luptă continuă, dusă împotriva înclinațiilor noastre pământești. Noi trebuie să ne cercetăm îndeaproape și să nu îngăduim să rămână nici chiar o singură trăsătură nesfințită de caracter, fără să fie îndreptată. După cum am spus, noi nu suntem ai noștri și noi aparținem Domnului Hristos și am fost născuți pentru lucrarea Sa, pentru a o duce la îndeplinire și pentru a câștiga cât mai multe suflete la Dumnezeu. Și de asemenea, timpul nostru nu ne aparține. Timpul aparține lui Dumnezeu și fiecare clipă este a Sa și suntem sub solemna obligație de a folosi timpul pentru lucrarea Sa. Despre niciun alt talent Dumnezeu nu ne va trage mai mult la răspundere în ziua judecății decât pentru timp. Și cum ne-am petrecut noi timpul acesta de așteptare? Domnul Hristos a considerat orice moment prielnic
și de asemenea trebuie să facem și noi. Viața este prea scurtă pentru a fi risipită pe plăcerile noastre firești. Nu avem decât câteva zile de har pentru a ne pregăti pentru veșnicie. Și de asemenea, după ce noi ne pregătim, pentru a pregăti și pe alții pentru veșnicie și pentru a îndruma la Domnul nostru Iisus Hristos. Nu avem timp pentru plăcerile noastre egoiste, nici să trândăvim în păcat. Acum noi trebuie să ne pregătim pentru viața viitoare, pentru viața veșnică. Suntem sfătuiți ca să răscumpărăm timpul pierdut. Însă, timpul care a fost risipit nu mai poate fi răscumpărat niciodată. Nu putem întoarce nici măcar un moment, o clipă sau o întâmplare din trecut ca să o repetăm și să o facem mai bine. Însă, timpul îl putem răscumpăra prin purtarea noastră viitoare. Noi putem răscumpăra timpul acesta a fi de folos semenilor noștri și a fi conlucrător cu Dumnezeu în marele său plan de mântuire. Acum este timpul nostru de a lucra pentru slujire și pentru planul lui Dumnezeu. Este privilegiul și datoria tuturor celora care au sănătate și putere de a împlini pentru Dumnezeu un serviciu activ. Toți trebuie să fim lucrători în holda Domnului. Toți trebuie să lucrăm în această lucrare și în acest mare plan de mântuire. Fiecare are partea sa și, după cum am spus, fiecare are domeniul său de activitate și locul său bine pus unde trebuie să lucreze. Fiecare clipă urmează consecințe veșnice. Noi trebuie să stăm ca un ostaș gata la momentul potrivit pentru slujire. Ocazia pe care o avem de a vorbi unor suflete în nevoie nu se va mai întoarce niciodată. Și poate nu ne vom mai întâlni niciodată cu acea persoană. Și poate acel moment când noi ne întâlnim cu persoana respectivă este ultima șansă ca el să se întoarcă la Dumnezeu. Și poate chiar în noaptea aceea Domnul va veni și va spune: chiar în noaptea aceasta se va cere sufletul înapoi. Și noi am mirosit un moment prin care această persoană putea fi salvată. Întrebarea se pune: cum putem noi da socoteală și cum putem noi să apărăm în fața Domnului nostru Iisus Hristos la Marea Judecată? Când am putut să spunem unui copil de-al său despre cuvântul său și n-am făcut-o. Viața este prea solemnă ca să fie absorbită de aceste lucruri pământești. Dumnezeu ne-a chemat să-i slujim chiar și în probleme noastre vremelnice ale vieții, la locul nostru de muncă, la școală sau în orice alt lucru. Sărbința în această lucrare este tot așa de mult o parte a adevăratei religii, așa cum este și închinarea. Sfânta Scriptură nu încurajează nici de cum lenevia, aceasta fiind cel mai mare blestem care afectează lumea noastră. Fiecare dintre noi trebuie să lucrăm cu săruință pentru această slujire a Domnului. Însă poate vă întrebați și tinerii și de asemenea și eu poate ne întrebăm cum noi tinerii am putea să slujim. Cum am putea noi să facem lucrarea aceasta la care Dumnezeu ne-a chemat și cum am spus că Domnul Hristos, după cum ne-a pregătit un locaș în cerul pentru fiecare dintre noi, la fel ne-a pregătit și locul unde noi trebuie să lucrăm pe acest pământ. La școală sau în ori alt loc unde noi mergem zi de zi, putem fi un exemplu prin comportamentul nostru, prin caracterul nostru. Colegii și profesorii pot vedea în noi ceva diferit și se pot întreba: oare cu tine ce se întâmplă? Tu de ce nu mergi cu noi? Tu de ce nu faci aia? Tu de ce nu faci aia? Și de ce ești deosebit? Tu de ce când cineva te supără, nu ridici tonul, nu vorbești urât? De ce nu ești ca noi? Noi, tinerii, acum suntem la stadiul în care trebuie să studiem și să învățăm
cum trebuie să facem lucrarea Domnului. Noi trebuie să studiem și trebuie să fim învățați cum trebuie să facem lucrarea Domnului. Și de aceea studiem și cercetăm. Și cu toții știm că nu de mult, pentru cei de clasa 12-a și cei de clasa 8-a s-a terminat anul școlar și o parte din viața lor și din această învățătură. Și cu toții știm că în continuare urmează a avea loc un examen important pentru ei. Și știm și suntem convinși că ei au nevoie de ajutorul Domnului și de îndrumarea Duhului Sfânt ca să își poată aminti tot ce ei au învățat. Pentru lucrul acesta am dorit să ne rugăm în dimineața aceasta și am dorit să o facem într-un mod special. Aș dori să invit în față pe toți aceia care anul acesta au terminat clasa 8-a, respectiv clasa 12-a, și care în față urmează a avea un examen important. Îi invit în față și aș dori să întreaga comunitate să înălțăm o rugăciune pentru ei și să îi consacrăm Domnului. Vă invit, chiar vă aștept să veniți în față și rog pe fratele Ciprian să înalte o rugăciune pentru voi. Și de asemenea, după cum s-a amintit și sabatul trecut, de mâine seară, în comunitatea noastră și în satul nostru va avea loc un program special, Școala Biblică de Vacanță, unde copiii acestui sat sunt așteptați ca să învețe din Cuvântul Domnului. Și aș dori ca să înălțăm special și rugăciunile acestea. Aștept copiii, știam că avem copii de clasa 8 și de clasa 12-a. Doar ei sunt cei care au nevoie de rugăciunile noastre? Vă felicit pentru curajul care l-ați avut și vă mulțumesc. Și aș dori acum să-l invit pe fratele Ciprian să ne rugăm pentru ei și pentru această lucrare, pentru Școala Biblică de Vacanță și pentru tineri și copiii acestei biserici. Și m-aș ruga chiar de noastră, în dorința de citirea sau de la examen, să vă organizați mântuirea la masă de rugăciune, dar și chiar de Adrian are examen de ce zic așa, să vă rugăm pentru fratele Adrian, că și dânsul trece prin așa ceva și chiar pentru mine că și eu luni vă am pentru că e examen. Vă mulțumim Tatăl nostru prin Domnul Hristos pentru acești copii, fiindcă nu sunt toți veniți în față, poate nu au ajuns să fie în biserică. Te rugăm, Tatăl nostru, ca pe toți de ai grija ta. Mulțumim pentru că ai avut grijă de ei până acum și le-ai dat putere, viață și sănătate. Mulțumim pentru părinții pe care i-au crescut și i-au educat și le-au oferit toate resursele ca ei să se dezvolte frumos și să crească frumos înaintea ta. Acum, în fața lor, Tatăl nostru, au loc examene importante ale vieții și te rugăm, Tatăl nostru, să ai grijă de ei, să îi ajuți să facă față emoțiilor, stresului și să-și aducă aminte tot ce au învățat. Și să faci Tatăl nostru ca la anul tău să se întâlnească cu ei, ei să ajungă la liceele și la facultățile pe care tu le-ai în plan pentru ei și să-i ajute Tatăl nostru să te slujească pe tine și talenții pe care i-ai zădit în ei să îi dezvolte frumos pentru împărăția ta. Lasă harul tău peste întreaga biserică, peste părinți, peste copii, peste cei din vârstă și te rog, Tatăl nostru, ca astfel să avem experiențe frumoase cu tine și astfel acești tineri să nu te părăsească niciodată. De asemenea, lăsăm în grija ta și în planul tău cel mare și programul frumos pe care Biserica îl va organiza săptămâna aceasta, să binecuvântezi pe instructori care se vor ocupa de copii și să facă Tatăl nostru ca mulți copii din satul acesta să vină și să asculte minunile Domnului Hristos. Să binecuvântezi lucrarea ta, planul tău cel mare și astfel, Tatăl nostru,
mic și mare să ne pregătim pentru Împărăția Domnului Hristos. Vino cât mai curând, că acolo unde ești să fim și noi. Harul, binecuvântarea ta să se reverse peste noi toți. Prin Domnul Hristos te lăudăm și te proslăvim. Amin.